Vermixin, un mod natural de a curăța corpul de paraziți. Paraziții pot provoca complicații grave, în timp ce paraziții sunt înăuntru ei. Reduc imunitatea, provoacă alergii, afectează negativ sistemul nervos, absorb vitaminele, stimulează apariția neoplasmelor. Larvele și ouăle se dezvoltă activ în interior. Paraziții depun de la 245,000 de ouă pe zi. Ele cresc până la 40 de centimetri. Pătrund în interiorul organelor și le distrug. În fiecare zi otrăvesc organismul cu otrăvuri și toxine. 49% din complicații sunt cauzate de helminți. Acestea afectează creierul, provocând miasis. Provoca scabie, dermatită, trombidioză. Provoca tulburări grave în activitatea organelor vizuale. Activează bolile de inimă, contribuie la accidente vasculare cerebrale. Este necesar să scăpați urgent de paraziți. Dacă nu controlați acest proces în timp, atunci numărul lor doar va crește, otrăvindu-vă organismul și provocând consecințe periculoase. Vermixin ajută să facă față acestei probleme cel mai bine. Produsul conține grăsimi sănătoase omega-3 și omega-6, precum și ulei de semințe de cânepă. Aceste componente ajută la îndepărtarea în siguranță a paraziților, a larvelor, a produselor, a activităților vitale și la recuperarea organismului. Pasul 1. Luați câte o capsulă de 2-3 ori pe zi. Pasul 2. Beți un pahar de apă. Pasul 3. Repetați zilnic pe